Haideți să vă citez un articol, articolul 14 din Convenția de la Istanbul. Statele care au ratificat convenția aceasta, potrivit cu care genul este un construct social, nu este un dat biologic, au obligația să introducă în materiile școlare informații cu privire la rolurile nestereotipe de gen. Pentru toți spectatorii dumneavoastră care stau și se întreabă, ca domnul Cozac, de ce nu e necesar să schimb soți în bărbați și femeie? Pentru că dacă nu schimbăm la nivel constituțional soți în bărbați și femeie, datorită teoriei identității de gen, în orice moment copilul poate învăța la școală faptul că el nu este un dat biologic, el nu este ca gen ceea ce este el născut, ci este genul în care el se identifică. În baza acestei normativizări a identității de gen, interpretarea termenului de soț poate fi lejer